Ana Chirița. Sper să vă placă și să vă amuzați. O să-l invit în scenă pe David, pe Ingrid, pe Ștefania, pe Leo și pe Ștefan. Vă rog frumos să aveți numai puțină răbdare. Mi-au furat plăcintele! Nu-mi găsesc cap! Mi-au furat vacă! Mi-au dat păpuri de aiuri! Mi-au furat fânul din graj! Vai de mine! Țărănul ăștia! Nu pot trăi din răul lor! Am ieșit și eu la plimbare și parcă dracu eu scos în cale! Ioane! Ioane! Cred că iar a dormit somnoros în podul grajdului și nici poate să fie să mă cobor de pe cale. Ioane! Guliță! Mătușan! Cum nățâcă? Cine mă cheamă? Cine mă cheamă? Nineacă! Ce este? Ce este? Ui, madame, je viens. Dar veniți odată să mă coborâți de pe cal. Ați adunit cu toții? Ba nu, Nineacă, dar învăța franțuzește cum se dea așa. Și eu făceam răciți în cămară cum nățâcă. Și eu? Dai din gură, nu mai vreau să o nimica. Vreau să mă coborâți de pe cal. Madame Cocona, sări buhați la mine. Vai, măsușoară, ești foarte galant, da? Nu știu dacă se cuvine. Se poate. Opa! Ai văzut? Sunt eu și ușurică ca o pană. Ușurică, ușurică, tanul de șalat. Nineacă, lasă-mă să mă sus și eu pe cal. Ce faci? Te trântească? Dar prima dată unde nu te trântește? Eu am învățat la ieșit, la menagerie, câte bușături am mâncat, dar dacă-i moda... Măcar lasă-mă să mă prind din ogradă. Am zis că mai bine du-te și învață franțuzește cu măsușeană. Am săturat de gata, e franțuși topșe. Poftim? Copilul obraznic, venetul! Acum plecați. Of, dar și m-am încălzit. Da, băi, asta e vreme să alegi călare în luna în cuptor? Dacă-i moda! Hop, hop, hop! La galop! Când alerg călare, inima mea sare! Hop, hop, hop! La galop! Când sunt la bazară, eu, lumea la goală! Hai mai bine să vedem ce zic cărțile. Zeș și orbicară. Bucurie! Lângă liga din trefă. Fratele și 3 ori de cupă. Trup. Valeu, mi-am uitat pe tău, pe foc, am plecat. Ia caponă. Ioane, vine și tu calul ăsta la grajă. Acum ce să fac? Aș trage țigară, dar n-am fosfor. Măsușoară. Ui, madame. Nu cumva e fosfor la dumneata? Voilà, madame. Nineacă, dă-mi mie o țigară. Cu până și nu trag țigări. Măsușoară, ești mulțumit de guliță? Mulțumit, domnule. Ia să vedem cum să zicem franțuzește la furculiță. Furculițioane. Dar la fripturișoane. Dar la învârtiucă. Învârtiseoane. Acum trebuie să plec. Să mă gândesc să-l însor. Pe guliță, luluță. Doamne, dar tare mă urât aici. Nu știu ce să fac toată ziua. N-am pe nimeni care să mă iubească de când o muri Nineacă. Mătușica e prea bătrână și guliță prea tânără. Nu mă pot înțelege cu ei cum mă înțelegeam cu Nineaca și cu Leonaș. Dragul Leonaș, ce-o fi făcând de la cu 3 ani de când am mai văzut? Fi crescut mare și m-au fi uitat, poate. Dar eu una știu că nu mă uitau niciodată, că iubesc din copilărie. Fluturaș, e lângă mine. Ascultă, vreau cuvânt. Dar sunt și eu, ca și tine, singurică pe pământ. Nu spun asta, zote prinde, dacă prinde. Îmi doar o mare mă prinde. Vin cu mine, fă
și eu o fruntulică. În zadar fugi pe mărești, dar prinde eu, mă înjur. În zadar fugi așa tare. Na, te-am prins, ce bine îmi pare! Am auzit-o pe Luluța și am să-i spun tot oful meu. Dar ce faci, Guliță? Adică mătușică ta de la profesor să înveți franțuzește. Păcat, Luluța, când ești un locul busușar, că zău m-a atât aș învăța cu mata. Dar de ce, Guliță? Nu știu bine de ce, dar cu mata mi-ar fi treabă în cartea. Bietul copil. Mata nu îți joc de mine, dar cu toate acestea nu pot să mă ca pe mata, pentru că mi-e drăguță, da. Nu te înțeleg, dar ești încă un copil. Copil? Ai să vezi că nu-i copil, că nu-i alerga călare pe calul din apere. Lasă calul, pace, conaște! Ba nu las mereu, acum l-aș lăsa, dar nu mă las el pe mine. Săriți, suntem nerviați, cu toții alergați, săriți să ne ajutați, copilul să-mi scăpați. Iată-vă cu disperare, săriți, săriți, Guliță în persoană. Stop! Văleu, mă duc să caut colonie ca leșina mădușica. Cine a dus ca leșina? Dar ridicați-vă odată la aplauze! Mulțumim foarte frumos, sper că v-am stăpit zâmbetele.